Așa. Hai băieții, bravo! Așa îmi place. Unii-s fetele? Așa melodie. Păi mult îmi place să cestesc omul care îl iubesc. Are vorba înțeleaptă și cu inima curată. Să trăiască cine aduce vinul rozachiu și dulce și mi-l toarnă în pahare că e zice sărbătoare. La mulți ani, surori și frați, verișoare și cumnați, haide toți să ne împăcăm că doar o viață avem. Păi la mulți ani și numai bine, să avem în casă pâine, copilași să vă crească fetele.